Dar filmează? Da. Amândoi filmează. Eu scumpul de el. Dar vezi, nu mai... Ca mie, bătrâni și e mult. Cine ce chinui Adonis, da. Nu mă râdeți, lasă un pic să vedem. Dar pe poți? Simți camerele pe el. Cum nu vezi, nu mai făcut așa, mă? Așa e? De la 5 îl țintrează. Da? Tanti. Mai fă, mai lasă, stai. Comoară. Vezi, nu-i caldă apa cât de cât un pic, că-i fac în văniță. Nu se roacă. Nu te lasă să dormi, nu te lasă. Hai, că te bătaie de joc, am, hai. Și gata bateria. Da, bă. Yeah. Ai, măi, ca un de la brăhar, mă, ce Du-te, vezi adorme. dacă nu-i cât de cât caldă apa.